Neața! Numele meu este Maria și voi fi profa ta de română în cadrul emisiunii Școala Altfel. Astăzi rezolvăm varianta model de bacalaureat pentru 2021, materia, evident, limba și literatura română. Ești deja obișnuit cu formatul, pentru că este același format care s-a dat și în ultimii ani la bacalaureat, dar hai să aruncăm un ochi peste subiecte și peste temele pe care le abordează. Subiectul 1. Citește următorul fragment. 14 iulie 1943, Predeal. Dinu drag, sunt fericită că îmi scrii despre noile revelații pe care le ai în legătură cu romanul tău. Aceasta mă face să reînnoiesc ceea ce ți-am spus într-o zi, că niciodată să nu disperi atunci când întruchiparea ideilor tale întârzie să vină, că timpul și viața trăită la rând îți măresc puterea de înțelegere, îmbogățindu-ți sufletul, dându-i mereu posibilitatea altor renașteri și cuprinsul altor lumini. Ți-am mărturisit mereu că mă încred deplin în talentul tău și afirmarea spuselor mele nu întârzie să vină. Aș prefera acum să ne plimbăm pe marginea lacurilor noastre și să-ți împărtășesc descoperirile și întrebările mele din ultimul timp. Pentru că zilele acestea ploua teribil, norii vătuindu-mi și munții și pădurile, am fost nevoită să stau în casă, să fac focul în sobă și, instalată cât mai comod, să citesc ca să uit de timp. Am început, bineînțeles, cu Lidio. Probabil că vei fi dezamăgit de felul în care am înțeles această carte și de ecourile pe care le-a putut găsi în sufletul meu. Este totuși foarte natural să fie așa. Senzația pe care am simțit-o în decursul lecturii a fost aceea de chin, înăbușire, apăsare. Deseori simțeam nevoia să deschid fereastra și să respir cât mai mult aer. Dostoievski probabil a coborât în iad să-și adune personagiile, le-a botezat creștinește și apoi le-a dat drumul în lume. Și recunosc că iadul este și pe pământ și că de cele mai multe ori îl descoper în sufletul meu. Prințul Mâșchin nu a reușit decât în parte să-mi elibereze sufletul de înlănțuirea suferinței și a păcatelor celorlalte personaji. Și aceasta din următoarele motive. 1. Am înțeles prea mult suferința și structura sufletească a celorlalte personaje principale, Nastasia Filipovna și Aglaie, pentru ca să nu le aprob acțiunile. De Mâșchin, cred că m-aș fi îndrăgostit și eu nebunește dacă aș fi luat parte la acțiunea romanului lui Dostoievski. 2. În legătură cu Mâșchin, am să spun câteva întrebări pe care nu știu dacă am dreptul să ți le pun. Dacă Mâșchin ar fi posedat o inteligență mai complexă decât inteligența sufletească, ar fi putut fi tot așa cum era? Ce folos și ce mângâiere au adus Mâșchin și sacrificiul său sufletelor chinuite de celelalte personaje? De ce Mâșchin și toți ereii romanului au trebuit să sfârșească așa cum au sfârșit? Probabil că nici Dostoievski nu a crezut în posibilitatea vreunei îndreptări sau unui alt sfârșit pentru sufletul omenesc. Are o forță și o putere de pătrundere de parcă ar fi Dumnezeu. Probabil că ceea ce ți-am scris te va îndurera. Îmi pare teribil de rău că am simțit și înțeles astfel romanul lui Dostoievski. De fapt, bănuiesc că nu l-am înțeles deloc și mă întreb dacă voi ajunge să-l pătrund cu alt suflet și altă minte vreodată. Nelly. Fragment preluat din Biruința unei iubiri de Dinu și Nelly Pilat. După cum deja te-ai obișnuit cu acest format, la primul subiect avem un text memorialistic sau un text de graniță, da? Care se află undeva la hotarul dintre literar și non-literar. Aici avem o epistolă, da? Adresată lui Dinu de către Nelly. Și hai să trecem la exerciții. Indică sensul din text al secvenței decât în parte. Pentru a răspunde la cele 5 exerciții de la punctul A, trebuie să căutăm de fiecare dată fragmentele sau secvențele respective și, de fapt, toate răspunsurile la cerințe în text. De fiecare dată te întorci la text. Când simți că ai ratat un detaliu, mai citești odată textul. Îl reiei în ansamblul său. Așadar, secvența decât în parte, vedem noi că apare aici. Prințul Mâșchin nu a reușit decât în parte să-mi elibereze sufletul de înlănțuirea suferinței și a păcatelor celorlalte personaje. Pentru a înțelege clar structura în acest context, pentru că spune și în cerință, indică sensul din text al secvenței, tu trebuie să citești tot enunțul. Dacă e nevoie, citești și enunțul dinainte și enunțul de după pentru a înțelege clar semnificația în acel context. Așadar, decât în partea aici, are sensul de parțial. Da? Prințul Mâșchin nu a reușit decât parțial să o facă pe Nelly, da? Pe autoarea scrisorii, să simtă altceva decât suferință, da? Decât suferința celorlalte personaje. Așadar, aceasta ar fi redactarea răspunsului. Sfatul meu este să nu vă complicați foarte mult atunci când redactați
răspunsul pentru cerințele de la subiectul 1 să fie cât mai clare, cât mai concise. Așa că secvența decât în parte are în text sensul de parțial incomplet. Da? Deci nu ne complicăm cu răspunsuri mai inutile sau mai lungi decât trebuie. Menționează numele a două personaje din romanul Idiotul de Dostoievski, utilizând informațiile din textul dat. Aici, pur și simplu, trebuie să ne întoarcem din nou la text și să vedem ce personaje avem. Prințul Mâșchin, Nastasia Filipovna și Aglaie. Și noi trebuie să alegem doar două personaje. Foarte mare atenție! Răspunsurile trebuie formulate în enunțuri, da? Este foarte clar menționat și aici. Așa că asta vom face și noi. Două personaje din romanul Idiotul de Dostoievski sunt prințul Mâșchin și Nastasia Filipovna. Bun. 1 punct 20 până acum, plus un punct din oficiu. Exercițiul 3. Încă 6 puncte. Precizează efectul pe care îl are lectura romanului asupra lui Nelly, justificându-ți răspunsul cu o secvență semnificativă din textul dat. Și o să lăsăm noi un pic răspunsurile aici. Și vreau să accentuez faptul că în momentul în care aveți o cerință de acest tip, da, în care spune justificându-ți răspunsul cu o secvență semnificativă din textul dat, voi trebuie să luați un citat din text. Un citat, un exemplu care să vă susțină afirmația. Și hai să vedem ce efect are lectura romanului asupra lui Nelly Pilat. Și ne uităm noi în cel de-al 4-lea paragraf. Senzația pe care am simțit-o în decursul lecturii a fost aceea de chin, înăbușire, apăsare. Deseori simțeam nevoia să deschid fereastra și să respir cât mai mult aer. Da? Deci acesta este efectul lecturii romanului lui Dostoievski asupra lui Nelly. Și o să redactăm, vreau să țineți minte că acestea sunt doar niște sugestii de redactare și că nu trebuie să scrieți cuvânt cu cuvânt cum am redactat eu. Așadar, efectul pe care îl are lectura romanului lui Dostoievski asupra lui Nelly constă sau este reprezentat constă într-o, de fapt, profundă apăsare sufletească. Da? Se simte sufocată de acea lectură și dăm noi exemplu de aici, primul enunț din cel de-al 3-lea sau al 4-lea paragraf. Senzația pe care am simțit-o în decursul lecturii a fost aceea de chin, înăbușire, apăsare. Bun. Exercițiul 4, vedeți? Nu este chiar atât de complicat, trebuie doar să citiți textul cu foarte mare atenție. Explică motivul pentru care impasul creator nu ar trebui să-l descurajeze pe Dinu în viziunea lui Nelly. Impasul creator, adică Dinu ca scriitor, are un moment în care pur și simplu se simte lipsit de inspirație. Și trebuie să ne întoarcem la începutul scrisorii. Și spune Nelly, care îi se adresează lui Dinu drag, spune următorul lucru. Niciodată să nu disperi atunci când întruchiparea ideilor tale întârzie să vină, căci timpul și viața trăită la rând îți măresc puterea de înțelegere, îmbogățindu-ți sufletul, dându-i mereu posibilitatea altor renașteri și cuprinsul altor lumini. Foarte frumos, avea Condei fata asta. Bun. Hai să vedem încă o dată ce ne cere exercițiul 4, motivul pentru care impasul creator nu ar trebui să-l descurajeze pe Dinu. Ce îi spune Nelly? Nu dispera atunci când simți că nu ai inspirație, pentru că viața trăită la rând, ce înseamnă asta? Toate experiențele pe care le aduni tu de-a lungul timpului, toate experiențele prin care treci, vor reprezenta în cele din urmă niște surse de învățare, așadar niște surse de inspirație. Și cum punem asta în cuvinte?
Nelly consideră, din nou, doar o sugestie de rezolvare. Tu redactezi în propriile tale cuvinte. Nelly consideră că acumularea experiențelor reprezintă, de fapt, o bună sursă de inspirație, chiar și pentru un creator care simte că a ajuns într-un impas. Dacă simțim nevoia să mai adăugăm aici o explicație, astfel, Dinu ar trebui să profite de lucrurile pe care le învață de-a lungul vieții. Da? Pentru că acestea reprezintă, de fapt, ceea ce ar trebui să-i ofere lui o sursă de inspirație, da? Și în cele din urmă să scrie, să creeze. În fine, deci până acum avem fabuloasa notă de 3,40. La exercițiul 5 avem prezintă în 30-50 de cuvinte o trăsătură a expeditoarei scrisorii, așa cum reiese din textul dat. Ei bine, dragii mei, de obicei când avem o cerință de acest gen, când trebuie să prezentăm o trăsătură a personajului, sau mă rog, a autoarei scrisorii, de fapt nu a personajului, nu există un singur răspuns corect. Tu trebuie să citești cu foarte mare atenție textul și să extragi de acolo fie o trăsătură, fie alta. Important este ca tu să argumentezi ceea ce crezi, da? Și hai să vedem, să găsim, nu știu, 2-3 trăsături ale lui Nelly, da? În funcție de ceea ce citește fiecare. În primul rând, vedem din faptul că citește Dostoievski, da? Care este un autor dificil, că este o fată inteligentă, da? Pasionată de lectură. Mai mult decât atât, pe lângă inteligență, ea dă dovadă de simț analitic. Ce înseamnă asta? Vedeți pe ecran că în analiza textului lui Dostoievski, ea își ordonează gândurile, da? Din următoarele motive. 1. Dă un motiv. 2. Alt motiv, da? Deci este o persoană inteligentă și analitică. Asta ar fi o trăsătură. A doua trăsătură pe care o regăsim se referă la faptul că este o persoană empatică, da? Prin faptul că, și ne întoarcem din nou la fragmentul ăsta, da? Deseori simțeam nevoia să deschid fereastra și să respir cât mai mult aer. Prin faptul că empatizează cu personajele, că citește acest text în detaliu și că reușește să simtă ceea ce simțeau acele personaje, dă dovadă de empatie, da? Deci se poate transpune în acel univers și poate rezona cu Mâșchin, cu Nastasia sau cu Aglaie. Încă o trăsătură de care dă dovadă Nelly. Ia uitați cât de bine e caracterizată indirect din această scrisoare. Încă o trăsătură de care dă dovadă și ne întoarcem la primul paragraf și de fapt ne putem îndrepta și către al doilea paragraf în care spune: ți-am mărturisit mereu că mă încred deplin în talentul tău și afirmarea spuselor mele nu întârzie să vină. Aș prefera acum să ne plimbăm pe marginea lacurilor noastre și să-ți împărtășesc descoperirile și întrebările mele din ultimul timp, dublată de ideea din paragraful anterior pe care am mai discutat-o noi la un exercițiu. Vedem că este o persoană căreia îi pasă de persoanele din jurul său. Da? Este o persoană generoasă în sfaturi, este o persoană încurajatoare, da? Care are acest dar al condeiului și este o prietenă și de fapt o parteneră de nădejde. Așa că la exercițiul 5 puteți alege oricare dintre aceste 3 trăsături pe care tocmai le-am discutat, sau poate, nu știu, găsiți voi alta și o argumentați cu un exemplu concret din text. Dacă vreți, putem încerca și o redactare. Nelly se dovedește a fi o femeie inteligentă și analitică, întrucât are capacitatea de a citi romane cu o problematică profundă și de a le analiza, de fapt nu că am mai spus analitică, deci avem grijă să nu repetăm cuvinte, da? Și de a le interpreta în mod organizat. Și aici vă rog să alegeți voi exemplul care să susțină acest argument.
Dragii mei, dacă ați rezolvat punctul A de la subiectul 1 perfect, fără nicio virguliță pusă aiurea, cu toate exemplele date care să vă susțină argumentele, ați fi luat fabuloasa notă de 4. Dar noi nu vrem să luăm nota 4, noi așa? Noi nu vrem nici măcar nota 6 sau 7. Noi trebuie să țintim cât mai sus. Așa că vă rog să urmăriți în continuare emisiunea Școala Altfel și ne vedem la următoarea ediție cu punctul 1B, adică cu eseul argumentativ. O zi bună!